A fost odată un negustor bătrân care se întorcea acasă dintr-o lungă călătorie. El avea o fată pe nume Frumoasa, care nu-i ceruse să-i aducă bijuterii sau haine nemai văzute, ci doar trandafiri, florile ei preferate. Așa că negustorul se opri într-o grădină întâlnită în drum, unde creșteau minunate flori, cu gândul să culeagă câteva și să îi le ducă fetei sale. Apucă să rupă doar 4 trandafiri și când vru să mai ia unul, omul se pomeni ridicat în aer de un monstru cu cap și colți de leu și cu coarne de taur. "Astea sunt florile mele!" strigă la el bestia cu glas tunător. "Iertare, rogute!" rosti omul tremurând de frică. "Am luat trandafirii pentru fiica mea, Frumoasa." "Bine, am să-ți cruți viața și o să te las să mergi acasă," spuse bestia, "doar dacă mi-o vei trimite pe fiica ta ca să trăiască alături de mine aici la castel." Cum nu avea altă scăpare, bietul negustor se învoi. Ajuns acasă, cu inima grea, îi povesti fetei pățania de pe drum, iar ea, ascultătoare, plecă la castelul bestiei. Nu mică-i fu mirarea să afle că bestia, în ciuda chipului hâd și fioros, era tare bună la suflet, ba chiar avea purtări alese. Frumoasa și bestia petrecură multă vreme împreună, iar într-o zi bestia o întrebă pe Frumoasă: "N-ai vrea să-mi fii soție?" "O, nu," spuse ea, pe cât de mirată, pe atât de înfiorată. "Ai chipul hâd, dar un suflet bun și purtări alese. Cu toate astea, nu cred că m-aș putea mărita vreodată cu tine." Vorbele fetei avură darul să-l întristeze și să îl îndepărteze de ea, pentru ca mai apoi să tragă să moară de nefericit ce era. Când îl văzu în starea aceea, Frumoasa izbucni în plâns. "Bestie," îi spuse ea printre lacrimi, "te rog, nu muri, te iubesc așa cum ești." De cum îi ajunseră la urechi vorbele acelea mângâietoare, bestia se preschimbă într-un prea frumos prinț. "Cu dragostea ta ai izbutit să alungi blestemul aruncat asupra-mi de o vrăjitoare care m-a prefăcut într-un monstru," îi spuse prințul cel chipeș. Apoi, luându-i delicat mâna și punându-i pe deget un inel de aur, o întrebă: "Acum vrei să fii soția mea?" "Desigur, dragul meu prinț," spuse fericită Frumoasa fată. Curând, cei doi tineri se căsătoriră, iar fericirea lor se răsfrânse asupra întregului ținut.